är väldigt snäll i år. Ați fost cu mința noastră între frumoșul? Da! Are nouă snile barn här? Till och med vuxna? Și eu am zis că și maturi au fost cu minți, eu am fost foarte cu minte. M-am văzut sacul, am crezut că eu am fost cu minte. Dar acum, dacă vedeți sacul moșul, eu zic că moșul are ceva pentru noi sac. Men verkligheten är grann på det. Tror jag många snillebarn som kan massa dit och sång och kan spela. Så jag tror du må förtjäna lite grann det du har i säcken. Spun o poezie, îmi dă o jucărie. Dacă îi fac un dat frumos, moșul va fi tare bucuros. Bravo! Så får vi se, vi ser ju lite som har många till dig. Vänta lite grann, våga. Lise skriver lära massor, många vänner ska vi få. Jobbing, det är bra och så vill vi ha. Vi ger lek och jag tralala. Det blir riktigt bra. Dacă aștepți, așa. Eu zic că mai sunt doritori, nu știu de a spune poezii, de a primi cadouri, sigur. Alex, copil. Cadou vrei? Haideți, da, cadou. Și nu e frumos. Așa. Mai sunt doritori? Da, bravo, hai. Am înțeles. Ja, vi bara kan klappa, ja, vi kan klappa där. Varsågod. Alex. Ni spune ceva? Jag vill ha mamma. Ok, am înțeles. Ok, scuze-te. Ja, nu, ja. Vi ska se tu nästa år, ja. Så, ska pröva. Precis det cadou, Maria. Så står vi här med skolesäck och fin klack och väntar tiden denna vart riktigt lång. Och läraren vår snillista önskar välkommen på skolan för första gången. Första dag i första klassen. Det är vi som står här nu. Vi ska lära oss och måste. Veți cadouri aici, da? Och varje Ce aveți voi acolo, Andreea? Păi zâmbiți, băieți, zâmbiți, așa nu...
în același timp vroiam să vă spun, până ce o să înceapă colegii noștri, că noi avem posibilitatea să cazăm pe oricare persoană care vine în orașul Tallinn într-o scurtă vizită. Avem un loc, chiar așa și numim Casa Mare, și atunci o persoană, dacă vrea să vină o zi, două la Tallinn, are posibilitatea să nopteze în Casa Mare. Chiar în această vară au fost în Republica Moldova cetățeni care în călătoria lor spre Danemarca s-au oprit câteva seri la noi. Acum va urmea piesa de concert. Să ascultăm. Acest pământ mai avem un lucru sfânt, o câmpie, un sat natal, o clopotniță pe deal. Cât avem o țară sfântă și un nai care mai cântă, cât părinții vii mai sunt, mai există ceva sfânt. Cât durea nevor izvoare, ori un cântec ce dispare, cât există ceva sfânt, vom trăi pe acest pământ. Cât durea nevor izvoare, ori un cântec ce dispare, cât există ceva sfânt, vom trăi pe acest pământ. Cât pădurile ne dor, mai avem un viitor. Cât trecutul ține în minte, mai există lucruri sfinte. Cât luceafărul răsare și în cer e sărbătoare și e pace pe pământ, mai există ceva sfânt. Cât durea nevor izvoare, ori un cântec ce dispare, cât există ceva sfânt, vom trăi pe acest pământ. Cât durea nevor izvoare, ori un cântec ce dispare, cât există ceva sfânt, vom trăi pe acest pământ. Cât avem un sat departe și un grai ce n-are moarte, cât ai cui zice părinte, mai există lucruri sfinte.
cât avem un sat departe și un grai ce n-are moarte, cât ai cui zice părinte, mai există lucruri sfinte. Cât durea ne vor izvoare, ori un cântec ce dispare, cât există ceva sfânt, vom trăi pe acest pământ. Cât durea ne vor izvoare, ori un cântec ce dispare, cât există ceva sfânt, vom trăi pe acest pământ. Cât durea ne vor izvoare, ori un cântec ce dispare, cât există ceva sfânt, vom trăi pe acest pământ. Cât durea